Bun găsit la un nou episod. Dacă auziți, zice, sună-te strange pe aici, înseamnă că ăsta mic se joacă un joc aici. Vedeți? Așa. Nu știu ce să vorbească nimic, dar na, ce să fac. Așa, astăzi o să reacționăm la TikTok. Cred că nu o să reacționez nu prea nu știu ce, dar asta e. Ok. Miami, mami, yeah. Am plecat să fac bani, un bis românesc golan, yeah. Am plecat peste ocean, după bistea. I sent me a sign from the stars above. Had to decide if you was the one. Put your feelings aside, we can keep this low. Feeling your vibe on the regular. What you doing, what you up to? God sent me a sign from the stars above. Had to. Did I really just forget that melody? Get this guy from. When I popped off, then you go game. I'll keep dying. I didn't know what to go when I lose. See you soon. I'll keep dying. I didn't know. Throw that ass back and let me see you do a split. Oh God. I'm too fresh. Got the other day. My last made me feel like I would never try again, but when I saw you, I felt something I never felt. Come closer, I'll give you all my love if you treat me right, baby. My last made me feel like I would never try again. Deci, am acest telefon și vreau să spuneți ce vreți să fac cu el. Dacă vreți să spuneți-mi în comentariu la video acesta ce vreți să fac. Dacă vreți să fac chestia asta cu 1, 2, 3 așa, să scrieți. Deci, bă, fii atent. Am ceva aici păstrat pentru zile negre. Ni. Vezi? Ni. Ai văzut? Deci, bă, fii atent. Bă, deci pentru cei care spun că nu s-o OG, că ai Polar Legends, că e fake ăsta, că nu știu ce. Bine, frate, dar skin-ul ăsta e OG, frate. Ia ziceți, mă, e OG? E OG, frate. Nu știu ce. Ia uitați. E OG. Na. The last fishy song, yeah, bro. Should we make another? What you guys enjoy? It's a banger, tacky, wacky. I don't know what the place, but the fishy on me. Got a lot to be, but the fishy on me. Gotta do, I'll slap your knee. Fishy on me, fishy on me. The last fishy song, yeah, bro. Just made me feel like I would never try again. Uitați la YouTube-ul ăsta, numele lui de pe YouTube îi Tico. Cu capa la co, zis co. Așa. Și cu litere mari la început, parcă. Nu mai știu. Că nu prea mă uit la el, dar e ca lumea, băiatul. Adică om. Poate folosește un voice changer. Dacă nu știu ce la voice changer, cum ar fi, ți-l cumperi pe ceva, dar merg după calculator. Eu am PS4, așa, și cum ar fi, îți pui chestii de astea, cum să spun eu,
să arăți acolo niște oameni de ăștia și să vezi cum să vorbești cu asta. Și dai click și vezi tu, cum ar fi ca un copil, ca un om, ca un adult, cum vrei tu, cum ar fi. Ca un monstru să vorbești toate alea. Și el vorbește kid voice. Adică... Sweet potato. Red pepper. Control. Control. Cam 40 ani, zi mai lin. Uite în spate cum trec ani, sper că poți să... Mariane! Îl prinzi, mă? Îl prinzi, da? Dacă vreți să vă jucați de Fortnite, Perfect. să vedeți și voi ce auzi discriminam. Care că se ia peste asta, da? Haide, să-mi mă loviți, prinde ăla jos! Haide, mă, Mariane! Haide, mă! Mariane! Îl prinzi, mă? Îl prinzi, da? Adică vă las eu. Ok. Perfect. Care că se ia peste asta, da? Haide, să-mi mă loviți! Câți V-Bucks și o să primești de ziua ta dacă? GoldenEye launcher. Yeah, GoldenEye launcher as well. I'm gonna pick it up because legendary stuff. Oh my god, mate. Oh my god. All right, I'm going for a full legendary loadout. Apart from my medkit, everything. What kind of Tonight on my mind, think on my vibe. Oh no, swear to God, I didn't know more. So I don't wanna die, yeah. When you close, I don't wanna die, yeah. No, not right, yeah. I might start a 6-9. Orice problemă am, se rezolvă din pic. Zici că am hack, zici că am hack. Sunt pe... You are my honey bun sugar plum. Beste ware, usam sabam. Easy, easy, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Easy, easy, tamam, tamam. Okay, she gone every single night. And I don't mind touch you right. Almost to the God of it. What the fuck, ce nu era? Okay, She on me, got a lot to be, but the fishy on me. Gotta do, I'll slap your knee. Fishy on me, fishy on me, fishy on me. Got a lot to be, but the Nu etică. fishy on me. I want a full boo boo, but don't get taken, ta ta ta, check the sign in, la la. I want a fool, but I'm broken hearted. Cry, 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 but I like to party. I want a full ma ütlesin oh my god, ma ei usu ise ka, kuid juustupurksil täna jälle soodukas. Pangakontol raha, nüüd mul jälle null. Homseks toiduks on mul. Ma ütlesin oh my god, ma ei usu ise ka, kuid I see you got that new Mercedes. Da TikTok, uitați aici băiat frumos, bine îmbrăcat, uitați-vă cum scrie. Japanese! Da TikTok. golani, stau și fac banii, eu dăm ca Cine joacă să dea de la Toxic Radu. Și ca să știți, am căști, putem să vorbim.
Și dați la Toxic Radu și o să vă accept toate aturile și putem să jucăm. Cine joacă să dea de la Toxic Radu și ca să știți am căști, putem să vorbim și dați la Toxic Radu și o să vă accept toate. I don't wanna die. Sold my soul to the devil for designing it. Cause it happened. I don't wanna die, yeah. I don't wanna die, yeah. No, I'm not a riot. I'ma start a riot. I'm so fucking tired. So stop. I don't wanna die, yeah. I don't wanna die, yeah. No, I'm not a riot. I'ma start a riot. I'm so fucking Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Take me deep. Ok, sper că v-a plăcut videoclipul. Dacă nu v-a plăcut, nu vă uitați. Așa să vă zic. Măcar să dați și voi un like sau un subscribe acolo. Măcar. Ok, nu știu când o să mai fac videoclipuri, că o să fiu cam ocupat cu școala. Și trebuie să fac proiecte de astea chestii. Și cred că o să fac cam rar. Ok. Vă văd în next videoclipul ăla care îl fac.